Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Rotația culturilor este o procedură extrem de importantă. Ea presupune că aceeași cultură sau aceeași familie de culturi revin pe o parcelă odată la 4-5 ani. Dacă nu efectuăm rotația culturilor, atunci solul va deveni din ce în ce mai sărac în acele micro și macro elemente pe care le consumă culturile cultivate pe aceeași parcelă și numărul patogenilor și dăunătorilor va crește în fiecare an. Ca rezultat, recoltele vor deveni din ce în ce mai slabe, iar numărul bolilor și dăunătorilor va crește și atunci plantele vor fi mereu atacate. De multe ori am fost întrebată cum procedăm în cazul în care avem grădini mici și totuși dorim să cultivăm cartofi, iar cartofii de regulă ocupă cel mai mare spațiu din grădina noastră. Și neavând alte soluții, grădinarii cultivă cartofii pe același loc în fiecare an. Dacă și dumneavoastră vă aflați în această situație, trebuie să știți câteva lucruri pe care ar trebui să le faceți ca recolta dumneavoastră să fie întotdeauna bogată și cartofii să nu se mai îmbolnăvească și să nu fie atacați de dăunători. Iată ce avem de făcut. În primul rând, toamna, când recoltăm cartofii, chiar în aceeași zi, pentru că atunci când solul este afânat și încă este umed, putem să semănăm siderate. Cel mai bun siderat în cazul cartofilor cu siguranță este muștar alb. Dacă acum nu aveți muștar alb, puteți să semănați orice alt siderat. Este bine, orice siderat ar fi bun acum toamna. Semănați siderate și le urmăriți. Dacă vine frigul și acestea îngheață, le lăsați acolo pe pământ. Dacă nu îngheață sideratele și este destul de cald și observați că sideratele dumneavoastră deja se pregătesc de înflorire, atunci le tăiați și le lăsați pur și simplu pe sol. Apoi primăvara. De exemplu, în luna martie puteți să semănați acele siderate, va fi a doua tură de siderate, care cresc repede, care au o creștere rapidă și veți reuși să le tăiați înainte să plantați cartofii. În cazul acesta vă recomand muștar alb cu mare încredere, pentru că acesta crește repede, acesta tratează solul de boli și ține dăunătorii la distanță. Și în cazul acesta muștarul alb este cel mai bun. Dacă nu aveți acum muștar alb, îl puteți semăna primăvară, iar acum toamnă semănați oricare alt siderat. Și așa, datorită sideratelor, veți îmbogăți solul cu organică, veți ține bolile și dăunătorii la distanță și solul va fi cât de cât tratat și pregătit pentru cultivarea cartofilor în anul următor. De asemenea, ca să îmbogățim solul cu micro și macroelemente și cu organică, putem să folosim compost foarte bine descompus sau bălegar foarte bine descompus. Bălegarul se poate folosi acum toamnă, iar compostul se poate folosi toamnă sau primăvară, sau chiar în momentul plantării adăugați compost direct în groapă de plantare. Bălegarul proaspăt nu se folosește la cartofi pentru că acesta va duce la apariția rizoctoniozei și de asemenea poate să ducă la exces de azot în sol și ca rezultat va crește foarte mult masa verde, iar tuberculii nu se vor dezvolta. Probabil că mai țineți minte că am vorbit despre exces de azot la roșii, la usturoi, la ceapă și am zis că se întâmplă exact același lucru. Se dezvoltă masă verde, iar fructele în cazul roșiilor sau bulbul în cazul cepei sau usturoiului nu se dezvoltă. Iată, același lucru se întâmplă și cu cartofii. De aceea, foarte mare grijă la ce îngrășăminte naturale folosiți pentru cartofi. Și de asemenea, având în vedere că cartofii consumă foarte mult potasiu și fosfor din sol, putem să folosim și cenușă. Aceasta se poate folosi toamnă, dar atenție foarte mare. Cartofii preferă sol neutru spre slab acid. Dacă solul dumneavoastră este alcalin sau el este deja neutru, nu folosiți cenușă, pentru că în cazul acesta va crește pH-ul solului, adică solul va deveni mai alcalin și în cazul acesta va apărea rizoctonioză la cartofi și de asemenea cartofilor nu o să le placă astfel de sol. De aceea, dacă folosiți cenușă, trebuie să fiți foarte atenți în cazul cartofilor. Apoi, dacă vorbim despre sănătatea solului, cu siguranță în fiecare an, dacă aveți cartofi pe aceeași parcelă, ați observat că cartofii se îmbolnăvesc de mană, de alternarioză, de alte boli.
Ca să nu se întâmple acest lucru, imediat după ce ați semănat siderate, acum toamna, udați pământul cu biopreparate pe bază de tricodermă. Alegeți orice biopreparat pe bază de tricodermă și aplicați aceste tratamente direct pe sol. Sau așteptați ca sideratele dumneavoastră să răsară, să ajungă la 5-10 cm și atunci le stropiți pe ele și atunci tricoderma își va face treabă în continuare. Aceste siderate se vor usca iarna, iar tricoderma va rămâne pe ele și se va hrăni cu acestea și de asemenea va trata solul de boli. Și puteți să repetați tratamentul și primăvară de vreme, după ce solul se va încălzi de la plus 10 grade în sus sau imediat după plantarea cartofilor sau chiar la plantarea cartofilor și bulbii puteți trata, de exemplu, să îi țineți vreo jumătate de oră în soluție pe bază de tricodermă sau bacillus subtilis și pe urmă îi plantați. Puteți să procedați cum doriți dumneavoastră. Important este ca aceste microorganisme să ajungă în sol și să îl trateze de boli, de patogeni. Iar dacă ați observat atacuri severe de viermele sârmă, de exemplu de larva cărăbușului de mai sau ați avut foarte mulți gândaci de Colorado, atunci puteți să tratați solul dumneavoastră toamna și primăvară, este și mai eficient așa, cu biopreparate pe bază de metarizium sau boverie sau sunt biopreparate care le conțin pe amândouă, și metarizium și boveria. Și în cazul acesta, solul se va trata în mod natural și de boli și de dăunători. Apoi, în anul următor, după ce ați plantat cartofii și după ce aceștia au răsărit, nu uitați să efectuați tratamente odată la 10-14 zile cu biopreparate pe bază de tricoderma și bacillus subtilis împotriva bolilor și pe bază de bacillus thuringiensis împotriva dăunătorilor, mai ales dacă aveți probleme cu gândacii de Colorado. Aceștia atacă cartofii, mai ales atunci când cartofii sunt în același loc, pentru că gândacii de Colorado iernează în sol. De ce trebuie să se deplaseze undeva departe dacă ei se pot ascunde în sol, iar primăvară ei știu, în ghilimele, că îi așteaptă o cantină gratuită, adică dumneavoastră plantați cartofi în același loc. Atunci ei nu trebuie să se obosească să își caute de mâncare. Ei găsesc hrană direct acolo unde au iernat. De aceea, dragi prieteni, ați văzut că este posibil să plantăm cartofi după cartofi, însă în cazul acesta, ca să evităm apariția problemelor legate de boli, de dăunători, de scădere recoltelor, trebuie să fim foarte atenți cu solul nostru, pentru că toate acțiunile noastre se rezumă la îmbunătățirea calității și creșterea sănătății solului nostru. Iată ce avem de făcut ca să avem recolte bogate de cartofi. Și cine a ajuns până în acest moment, iată un bonus, un sfat din partea mea. De regulă, atunci când grădinarii recoltează cartofii, am observat că la acele resturi vegetale care rămân după cartofi, de regulă se ard. Și putem să observăm peste tot, mai ales la țară, oamenii dau foc la resturi vegetale care rămân în urma recoltării cartofilor. Cu siguranță, explicația lor este următoare, că pe acele resturi vegetale sunt boli și ei nu vor ca aceste boli să rămână undeva în grădină și atunci trebuie să le dea foc. În primul rând, știți foarte bine că arderea resturilor vegetale este pedepsită de lege. Și în al doilea rând, de ce vecinii dumneavoastră trebuie să suporte acest fum care este foarte gros și miroase foarte urât, mai ales că resturile vegetale care rămân după cartofi sunt semi-uscate și de aceea fumul este foarte gros și miroase foarte urât. De ce ei trebuie să suporte acest lucru? Mai bine să facem în felul următor. Aceste resturi vegetale sunt foarte bogate în micro și macroelemente și chiar dacă cartofii au fost bolnavi și aceste resturi vegetale conțin patogeni, nu este nicio problemă. Cu o zi înainte să culegeți cartofii, să recoltați cartofii, puteți să stropiți absolut tot terenul cu biopreparate pe bază de tricodermă sau imediat după ce ați cules cartofii și deja aveți aceste resturi vegetale undeva grămadă, puteți să le tratați cu tricodermă și pe urmă le folosiți, de exemplu, la compost. Le puneți pe compost și în cazul acesta nu se va întâmpla absolut nimic. Iar dacă dumneavoastră compostați la cald, atunci
toți patogenii oricum vor muri din cauza temperaturii care va fi acolo în interiorul compostului. De aceea, dragi prieteni, nu mai ardeți resturi vegetale, indiferent că acestea sunt de la cartofi, roșii, ardei, vinete și indiferent că ele au fost bolnave sau nu. Folosiți biopreparate pe bază de tricodermă sau biopreparate care sunt speciale pentru accelerarea compostării. Ele conțin microorganisme benefice și ele se vor ocupa cu siguranță de acei patogeni de care vă este atât de frică. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!